Cosmin, shop manager Orange Store Bega, unul dintre, de fapt, cel mai vechi punct de vânzare al Orange România din Timișoara. Cosmin, îți mulțumesc pentru disponibilitatea de a ne oferi acest material. O să fie folosit, să le dăm un exemplu concret și practic din experiența ta cu tuturor colegilor din cele 20 de puncte de vânzare Romcom. Poți să ne spui câteva cuvinte despre experiența prin care am trecut împreună referitoare la fața nevăzută a clientului din ultimele 2 săptămâni? Sigur. Pot să spun că acest training ne ajută foarte mult să spargem bariera de relaționare cu clientul, să nu avem o barieră între noi și client. Prin faptul, o întrebare simplă, la începutul discuției, la începutul procesului de vânzare, te ajută foarte mult să deschizi discurs, deschizi relația cu clientul. Iar apoi, prin alte întrebări, ajungi să afli nevoile clientului și să oferi o soluție potrivită pentru el. Practic, ne poți spune două experiențe foarte scurte din cele 2 hotspot-uri mari din magazinul care îl coordonezi, latura de vitrine și latura de caserie. Sigur. Un exemplu concret chiar astăzi, la vânzarea de o cartelă cu număr simplă pentru domnișoară care dorea o cartelă cu număr. Am spart bariera, am dat pentru ce dorește cartela cu număr. Cum s-a finalizat? Să-i ofere un abonament foarte ok pentru nevoile ei. Dacă treceam din gură și dădeam doar o cartelă simplă, ce făceam? Deci, practic, în momentul de față, de la vechea abordare care se crease un automatism, o cartelă de reîncărcare, uitați, la noua abordare în care încerci să identifici și să spargi bariera la începutul procesului de vânzare, diferența a fost un abonament în plus la obiectiv. Am înțeles. 100% succes. Am înțeles. Și în cealaltă latură a hotspot-ului din magazinul tău, vitrine, abordarea, că practic splitul traficului de persoane în magazin undeva la 30-70%. Practic, dacă abordarea se îmbunătățește, se poate îmbunătăți cu până la 30% din toată performanța magazinului. Abordarea, sigur, este schimbată acum, dar este schimbată în bine, părerea mea, deoarece dacă un client vine la vitrină și urmărește un telefon anume, folosim pașii de vânzare Orange, dar încerc de la început să sparg bariera și să mă duc direct concret pe telefonul respectiv sau pe tableta respectivă și să-i ofer beneficiu, de fapt, am înțeles, de la început. Am înțeles. Practic te ajută să deschid comunicarea cu clientul. Asta e cel mai important. Bine, Cosmin. Îți mulțumesc foarte mult pentru disponibilitate, cum am zis și la început, și îți doresc succes în implementarea metodologiei către toți oamenii pe care îi coordonezi din punctul de vânzare. Va fi un succes. Mulțumesc. Salut, Cosmin.